România pe orbită. Iată cum a ajuns Dumitru Prunariu la stele. Pe 14 mai 1981, Dumitru Prunariu a fost lansat la bordul navei Soyuz 40. Întrebare: cum se numește racheta cu care a zburat în spațiu Dumitru Prunariu? A zburat alături de comandantul sovietic Leonid Popov, coleg de echipaj și mentor. Împreună au andocat la stația spațială Salyut 6. Au efectuat experimente științifice pentru România și pentru programul Intercosmos. Prunariu a petrecut aproximativ 7 zile și 20 de ore în spațiu, o săptămână orbitând Pământul, experimente în microgravitație. Când s-au întors pe 22 mai 1981, România avea primul său cosmonaut, rapid, curajos, de neuitat. Așa se poate descrie zborul spațial al lui Dumitru Prunariu într-un minut. Vrei să afli rapid răspunsul la quiz? Rămâi pe fază să vezi dacă ai ghicit. Mulțumesc pentru vizionare. Urmărește-ne pentru mai multe povești spațiale de un minut.